venit la Ido Twins, un nou vlog azi! De câte mod ajutăm noi cu bunica, pe bunica. Să vie nine. Vezi cum te ajută, Vali? Nu mai pot de dragul vostru și de mila voastră. Dacă nu eram noi, ce făceai? Vai săraci, de atâta muncă. Adică ce să faceți și noi? Uite, ce facem, Alexandru? Stăm, muncim. Stăm așa, Vali, stăm așa. Hai, dar ajută și tu un pic așa. Ai auzit de parteneră, mă? Măturaia sau de ce? Da. Da, Vali e cu mătura, știi? Eu sunt cu încurajarea. Eu am vorbe Așa, tu Cu ești. corașul. Uite. Vai de mine, ce mă poți impresiona. Filmează-l, dragă, să vadă masa. Păi îl filmez, să vadă Mama Ido cum face Vali curat. Așa, spune-i cât de oropsit a fost când a Ce fost. copil hainic ai, Mama Ido, nici nu poți să crezi. Nici nu poți să-ți imaginezi, dar cât a muncit. Acum sauna un pe jos. Nu mai știu din admirație ce să mai zic. Hai la poartă. Cu astea. Să uite bunica la mine pe care mi-a bunit la cap. Hai Vali, bagă-l, hai Vali. Nu te mai uita și tu. Urcă-te în casa de copaci. Treehouse. Ia-i Galatia? Galatia. Merge să, uite așa. Roxana, să nu crezi că fac de adevăratele. Numai vor să te impresioneze. Ok. Mama Ido. De că ai fost la sală, știi cum să te urci. Ok. Uite, Nuci. Mamă, vreau să guși și eu o nucă. E nucă? Bagă-le, așa, frumos. Astea sunt nuci naturale, nu sunt cumpărate de la magazin, sunt făcute Sunt din copacul ăsta foarte mare peste, știi? acolo pe prăvălie. Nuca. Hai. Nu sunt calea din canala bubule care cresc în prăvălie, nu. Astea cresc în copaci. În copaci. Uite aici sus avem pomulețul. Și aici facem niște grătăuți. Grătăuți. Păi, ești răit ca naiba. Grătar. Am vrut să fiu mai diplomat. Grătar, Vali, grătar. Șalai la la la, nimic nu ne desface. Șalai la. Am învățat manele. Trebuie să ne urcăm și noi să culegem nucile, pentru că nu se culeg singure. Haide. Ok, stăm bine. Bam. Mă, deci scara asta am făcut-o noi de când eram mici, ne urcam aici și bunicii se supărau. Îți dai seama că se supăra pentru că trebuie să ai grijă, știi? Că altfel nu-i bine. Alex, hai să nu cai. Bun prieten de la lui bunicii e sus și merge să-l ajutăm pentru că nu este frumos să-l lași să facă singur. Și acum doar trebuie să ai grijă, Alex, ca să nu cazi. Nu pot să mă rașchetez ăsta, fășul care l-am cumpărat din... Mama mea e florăreasă, pam, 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 pam. Se scoală Pe dimineață, pam, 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 pam. Da, și am terminat de cules nucile. Acum, pentru că am fost la sală și am făcut un antrenament bombă, mă dor toate oasele. Spre Vali. Vali, te dor oasele? Da, mă dor. Am făcut aici piept, am făcut... După băutură, trebuie să ai o balanță în viață, să poți să controlezi și dacă bei puțin, și sala, și de toate. Nu-i, Vali? Ce faci, Vali? Așa fac eu sală. Bunica a făcut o ciorbiță. Ce fel de ciorbiță ai făcut? Oh, s-a De conopidă. De conopidă, mamă, da. De conopidă. Și aici, ce am aici? Varză călită. Varză călită. Da, cu fripturica care e în cuptor. A, și friptură. Bine, ne bucurăm pentru că am fost la sală și am făcut muști. Și dacă ai făcut muști, trebuie să mănânci, să-i hrănești, știi? Mergem cu frunzele să ajutăm. Bine, pap. Am dat jos toate frunzele și nucile. Și acum le curățăm de pe jos, de pe acoperiș am dat jos, le curățăm, că sunt bune. Sunt foarte bune. Aici. Și aici pe lângă avem... Uite ce avem aici, uite. Ales, culege, uite acolo, o nucă, uite, e desfăcută. Asta? Da, hai să mâncăm. Asta da, stai. Fă-mi o nucă. Ia, poftim. Gușio. Oh my god. Foarte bună pentru că sunt naturale, știi? Ia pe asta. Mersi. Noroc. Să trăiască nuca. Să trăiască. Uite cât de multe sunt. Stai să aduc și eu. Da. Aici. Dar unele cură, știi? Aici. Unele le iei. Stai. Aici. Să cal pe ele. Aici. Toate, Lari. Aici. Și aici, așa. Tăram, ducem nucile acasă. Și la. Poate stă cu mătura mai repede.
Începem măsuța cu o gustare, cu brânzeturi, jumări și ceva. Și un dans. Și unul care ne face masa mai bună, care face pe dansatorul. Floricica dansatoarea. Haide la o Chiar mi-e foame gustare. acum, pentru că am fost la sală, am ajutat la nuci și acum am... Vai, dragă! Pare rău pentru voi că a trebuit așa de Îmi mult trebuie acum un masaj să pe vă spate, știi? Vai, drăguță! Un masaj Să-i așa facem merge un- bine. Atât am muncit bietul copil. Ce să facem deci, și noi? Asta e grea viața, știi? Deci... de asta e viața. Așa, iată și masă, gata. Hai lângă mine, hai lângă mine. Ciorbiță de conopidă, făcută de bunica. Uite ce mic sunt conopidele. Hai să gust. Hai că dau eu Hai, doar la Vali, singură. dă mie. Punem acum ciorba, dacă Ca la ești bunica acasă. sau- Ca la bunica acasă. Sănătate, mulți sănătate, numai bine. Să trăim și noi, să trăim. Să fim sănătoși, să ne merg cu bine. Tot timpul. La mulți ani. Sănătate, băieți. Mulțumim. Așa e la români. Pierd timpul cu să trăiești. Trebuie să bei. Așa, bubule, bine zis. Bine zis. Am trezit în dimineața aceasta, mi-am pus făciu că e fric și mergem în pivniță să vedem un pic cum se face vinul. Că au foarte mulți struguri aici la bunica din partea lui mama și hai să vedem un pic procesul de vin. Să mergem în beci, să vedem cum se face vinul. Uite, vină, filmează, uite. Mamă, astea sunt struguri. Struguri presați. Strugurii se pun în... Cum se cheamă asta? Cum se cheamă asta? Presă. În presă. Și se presează. Doamne, uite ce fain e. Iese și lichid de acolo? Ăla este mus, nu? Care iese? Iese mus. Uite și asta e mus. Tot ăla e mus. A, și se ia și se pune tot aici, știi? A, mamă. Și de câte ori să faci asta? Odată. După băgată în demijoană să fiară, ia să vin. Acolo se presează, Alex, și după aia cojile. Cojile sunt acolo și din ăla se face țuică, știi? Astea sunt toate cojile după ce au fost presate și rămâne doar lichidul care este vinul Hai să văd. și după aceea, cum ai spus. Nu știu cum să face țuică din asta. Habar n-am, dar... Hai să văd. Oh, da, e... Wow, mă. Scrieți în comentarii dacă ați mai văzut cum s-a făcut vinul. E fain. Poate face și noi la gândul nostru, Alex. Da. După asta o să băgăm vinul în damijoane. Uite, astea. Damijoanele astea, adică băgăm mustul și după aceea după câteva săptămâni, 6 săptămâni, în decembrie o să se fermenteze și o să facă spume. Și atunci o să se facă vin. Avem și foarte multe pachețele de zahăr care le-a desfăcut bunica și le bagă în oală. Aici avem zahăr cu apă și ducem spre pivniță. Stai un pic. Bubule, ai grijă? Da. Ai grijă? Uite aici și mi. Deci acolo am pus o grămadă de zahăr cu apă ca să aibă tărie, că altfel nu se fierbe. E foarte slab. Și am pus zahăr și acum o băgăm în damijoană, nu? Da. Numai să măsurăm dacă e bine. Procesul ăsta se face până nu mai sunt struguri acolo. Le punem aici, le stoarcem, musul îl luăm și le, cum am spus, le punem acolo. Toarnem, scuze? Toarnem. Zahărul. Zahăr. Mama Cati, adică bunica din partea lui mama, ne-a adus mus. Mus sau must. Mus. Cu tă. Cu tă. E foarte dulce, e foarte bun. Hai să-l gustăm. E bun, îmi place. Delicios, zic eu. E ca un fel de suc, știi? Păi are zahăr, că au pus și zahăr înăuntru, știi? Să trăiască musul și să devină un vin foarte bun când se fermentează în câteva săptămâni. Acum, oameni buni, o să mergem live. Dacă vreți YouTube video ăsta, Live pe TikTok. scrieți în comentarii la această porțiune cine e Vali, cine e Alex. În Și comentariile. scrieți unde să mai vizităm în România. Așa. Că vrem să mai vizităm câteva locuri. Super, super, super. Și ce idei de videoclipuri vreți să
mai facem? Ne gândim să facem una unde mergem și cumpărăm mâncarea la oamenii mai săraci pe drum. Și să dacă găsim oameni să le cumpărăm mâncare. Mereu ne-au întrebat mulți de pe stradă dacă avem un leu sau ceva și să fie un gest frumos. Adică să filmăm, să facem un videoclip din sau unul mai fain, știi? Dacă vă place, scrieți comentarii. Vă pupăm, oameni buni! Mulțumim că v-ați uitat și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share, un subscribe la Ido, Liniuță Twins, pe TikTok, pe YouTube și pe Instagram. Scrieți-ne în comentarii ce să mai facem, cum am spus, și nu uitați să dați un follow aici la Ido Twins pe Instagram. Acolo postăm dacă facem poze cu lumea și de toate. Hai, Vali. Și cum spunem noi de obicei. Înainte să spun noi de obicei, noi trebuie să plecăm din România în 27 octombrie, când mulți ne întreabă când plecăm din România. Noi poate am vrea să stăm până Crăciun, nu știu dacă se întâmplă, dacă se întâmplă vă spunem, dacă nu, mergem înapoi pe 27. Asta e, dar a fost oricum o experiență foarte, foarte frumoasă aici în România și sigur ne mai întoarcem. Și acum, Vali, cum spunem noi de obicei? Ido Twins in sau Ido Twins out? Păi, Vali și oameni frumoși, deja a fost Ido Twins in. Atunci, oameni buni, Ido Twins out!